Hei, salut, sunt Gravity și bine v-am regăsit la un nou episod de Speed Build. De data aceasta m-am gândit să construiesc ceva așa puțin mai diferit și în acest episod voi face un Modern Loft House. Mă aflu în Oasis Springs, este lumea care vine împreună cu jocul de bază și acest lot pe care mă aflu are o dimensiune de 20x15, nu este un lot foarte mare și nici casa la fel nu va fi una foarte mare. În total voi avea la etaj un dormitor și o toaletă, iar în partea de jos a casei va fi așa un open space mai degrabă. Inițial am vrut să construiesc un industrial loft house, dar în timp ce construiam și după ce am trecut la interior și am început să decorez, mi-am schimbat practic ideea, dar poate pe viitor, de ce nu, o să încerc de fapt să decorez poate un apartament în stilul acesta industrial, deși oricum și în această casă am folosit acel kit industrial loft, am folosit desert looks kit și blooming rooms, acestea sunt așa cele mai folosite, cel mai mult folosite kituri. Această idee, practic, de a construi această casă a pornit de la acel pack Desert Lux și m-am gândit, oare ce aș putea să construiesc cu el, și mi-a venit atunci în cap acest gen de casă, un modern loft house, și cum am zis, kiturile predominante și cele mai utilizate vor fi Desert Lux la exterior, adică când voi trece la decorare și mă voi ocupa de grădina din spate. Acolo am folosit acest kit Desert Lux, aproximativ toate itemele din el, și Blooming Rooms, la fel, pentru a pune foarte multe plante tot la exterior, dar și la interior. Iar din kitul Industrial Loft, de exemplu, am folosit această ușă care dă spre exterior, exact unde se află în momentul de față ușa. O să vedeți puțin mai încolo, va fi bucătăria, iar accesul se va face din bucătărie spre această grădină, această curte. Bine, mult spus, nu avem mai nimic verde, adică nu avem niciun spațiu verde, dar în schimb o să avem foarte multe plante care să compenseze practic lipsa ierbii. N-am avut spațiu practic, pentru că, exact cum am zis mai înainte, lotul este unul destul de micuț și am vrut musai să construiesc și o piscină în lateral, iar astfel, practic, am ajuns la acest design. Scaunele, de exemplu, iar fac parte din pack-ul Industrial Loft, iar masa, dacă nu mă înșel, face parte din pack-ul High School Years. Tot aici în spate am creat și o pergolă, avem câteva pergole, cred că dacă nu mă înșel în joc, prestabilite, gata, create practic de cei din joc, cei de la Sims, și de data asta am vrut să fac eu ceva mai diferit și m-am folosit de acel gard pentru a crea acea pergolă, iluzia de pergolă practic, dar de fapt acela este un gard pe care l-am folosit și aici la exterior în față pentru a împrejmuri, deoarece o să fac așa o mică zonă. Eu să pun și câteva plante, tot la fel m-am folosit de pietrele pe care le avem în joc pentru a crea în lateralul casei, de data aceasta tot așa, o zonă unde o să pun câțiva palmieri și iar la fel câteva plante care se îmbină cu ambientul acestei lumi. Curtea din spate, again, nu este una foarte mare, dar după cum ați putut observa, am avut suficient spațiu pentru a pune un grill, acea măsuță cu scaunele, și am creat așa o mică zonă de relaxare. Am pus două șezlonguri, la fel, care fac parte din Desert Lux Kit, și zic eu că în final a ieșit destul de bine, cel puțin exteriorul arată exact așa cum l-am gândit și exact așa cum l-am plănuit, iar asta ar fi cam tot. Urmează după aceea să mă ocup la interiorii mei după ce o să termin cu landscape-ul. Iar floor plan-ul, exact cum am zis și mai devreme, în partea de jos, la parter, avem un open space, unde avem zona de intrare, coridorul, după aceea living room-ul, iar tot în față este bucătăria și zona de dining. Zona de dining este
așa mai lateral, am pus o măsuță cu 3 scaune, iar la etaj avem dormitorul și baia. Este singura baie și da, e puțin cam inconvenabil să o ai la etaj toaleta, dar jos nu mai aveam practic loc, nu mai aveam unde să o pun și am zis să optez practic pentru această soluție. Pentru decorarea acestei case am folosit iteme destul de calde, așa, în tonuri de pastel și tonuri foarte calme, nimic care să îți străpungă practic retina și să, cel puțin nu știu mie, nu-mi plac, cum am mai zis și în alte episoade, poate nu-mi plac culorile acelea vii și foarte puternice. Și am mers în general, în această bucătărie vreau să vorbesc în special pe alb și gri, dar și negru, tonuri de alb, gri și negru, deși inițial am optat pentru aceste blaturi care sunt așa albastre, un albastru foarte deschis, după ce le-am reschimbat culoarea și da, am vrut să pun câteva dulapuri pe acel perete unde se află și frigiderul, dar parcă nu dădea chiar destul de bine, iar și am renunțat practic la această idee, iar după aceea când voi reveni la bucătărie o să pun, dacă mi-aduc bine aminte, câteva rafturi, 2-3 polițe pentru a umple acel perete, acel gol, și pe acele rafturi bineînțeles o să pun destul de multe iteme care o să fie așa mai aglomerate. Din ce am văzut o să apară un nou kit și unul din următoarele două kituri care au fost licuite se va numi Everyday Clutter, dacă nu mă înșel, iar celălalt Pastel Pop sau ceva în genul acesta, oricum, dacă mă aduc bine aminte, și o să primim destul de multe iteme în genul acesta, clutter, ca să fie așa mai adunate și foarte multe obiecte, nu știu cum să zic în română, dezordonate sau aglomerate, cum am zis în genul acesta. Practic îți dă senzația că acolo locuiește cineva și, bineînțeles, cred că fiecare dintre noi avem o încăpere sau poate un spațiu, un loc, un birou, whatever, unde avem foarte multe obiecte așa îngrămădite, adunate și dă senzația așa de dezordine, practic. Bine, poate dezordine e un cuvânt prea puternic, dar cred că înțelegeți la ce vreau să mă refer. Am folosit aici la parter, acum observ, și acea canapea din Dream Home Decoration, care este o canapea modulară și poți să faci foarte multe lucruri, adică dacă ai idei bune le poți să combina acele piese de canapea, de mobilier, și pot rezulta în final, practic, niște canapele, niște sofas destul de interesante. Cum am zis, eu am încercat să păstrez tonuri destul de calme, iar aici, acum mi-aduc aminte, o să pun o bibliotecă, iar în final, în screenshot-uri, o să vedeți că o să fie una mai diferită, o să folosesc o bibliotecă care va fi puțin mai micuță și face parte din pack-ul High School Years, deoarece mă gândeam că simt și poate nu o să aibă suficient spațiu, loc pentru a putea folosi scara și să urce la etaj. Câteodată unele iteme, dacă le folosești și le apropii foarte mult de anumite scări sau de anumite uși sau anumite intrări sau ieșiri și așa mai departe, blochează practic accesul simșilor, iar eu de aceea în final, o să vedeți cum am zis în screenshot-uri, acea bibliotecă va fi una mai diferită, va fi una mai micuță, puțin mai îngustă. Da, și cred că acum o să urmez imediat momentul de care vă spuneam, nu știam cu ce să umplu acel perete din bucătărie, acel spațiu gol, și am pus polițele, iar acum urmează să-mi aleg itemele de aici din decorations pe care urmează să le folosesc, să le pun pe polițe. M-am folosit de OMSP Shelf, este din nou acel raft roșu de fapt, pe care îl pui la o anumită înălțime și poți mai apoi să plasez obiectele exact la înălțimea dorită. Bine, pe unele le-am ridicat și le-am plasat pe aceste rafturi și folosind tasta 9 sau tasta 0, la fel pentru a le ridica sau a le coborâ, și cum am zis, alte taste pe care le utilizez destul de des sunt
cele două taste în care sunt, pe care sunt de fapt desenate parantezele pătrate și acoladele, iar acestea practic te ajută să mărești un obiect sau să-l micșorezi. În general fac acest lucru când optez pentru anumite covoare sau tot așa pentru anumite plante care vreau să fie puțin mai mari sau puțin mai mici și mă folosesc de ele. Și cred că asta ar fi cam tot la parter. Mai urmează eu să modific puțin covorul, o să-l schimb, o să-l înlocuiesc cu altul pentru că nu-mi plăcea acela cum arăta. Mai urmează să mai pun 2-3 lumini în bucătărie și unul în coridor, iar mai apoi o să trec la etaj, la dormitor sus, care este deschis, este open, bineînțeles, iar singura încăpere pe care nu putem numi încăpere cu adevărat, în care patru pereți și o ușă, este, cum am zis, toaleta. Aici la etaj m-am folosit de patul din Dream Home Decoration și biroul la fel este tot din acel pack. Scaunul, în schimb, face parte din High School Years. Iar casa, când am construit-o, practic am gândit-o pentru un single sim, pentru un singur sim sau pentru un cuplu. Acum că mi-aduc aminte, cred că singurul item de skill pe care l-avem în casă se află aici la etaj. Am pus, am pus două chitări. Am gândit practic casa asta, sau cel puțin m-am gândit că acea persoană care va locui în această casă este pasionată de muzică și în special de a compune muzică și de a cânta la chitară. De aceea am pus două, iar dacă nu mă înșel, da, aceste două chitare ar fi singurele iteme de improved skill. Bineînțeles, voi le puteți înlocui, dacă chiar e, puteți să puneți un șevalet, este suficient spațiu tot exact în acel colț, în acea zonă. Acum urmează să aleg un dressing, un dulap, deși inițial acolo aș fi vrut să pun o bibliotecă, dar după ce mi-am adus aminte că mai am o zonă liberă, un perete liber care se află lângă scară și am creat acolo o bibliotecă, de fapt, iar în acest colț, în partea opusă, am pus dressing-ul. Bun, cam asta ar fi tot din acest speed build. Mă urmează să mă ocup, cum am zis, de baie. Este singura încăpere care practic este nedecorată în momentul de față. Acolo am pus un duș, o vană, este o baie destul de măricică și am putut să pun mai multe obiecte, toaleta și chiuveta. Iar această casă, de exemplu, dacă vreți să vă jucați cu ea, o puteți găsi în galeria jocului. Origin ID-ul meu este Gravity Gaming, iar acolo găsiți toate creațiile, inclusiv această casă. Nu uitați să dați like la acest episod dacă vi-a plăcut și vă puteți abona pentru a fi la curent cu restul episodelor de speedbuild pe care le postez pe acest canal și puteți activa clopoțelul pentru a fi notificați de fiecare dată, iar eu atunci o să vă las aici. Mai urmează screenshot-urile unde o să vedeți casa și o să o prezint prin acele imagini, iar noi atunci o să ne revedem data viitoare. Bye guys!